Salutare lume, mă numesc Topor99, bine v-am regăsit la o serie de survival împreună Ciao. cu, Tu? cu Hell Ziegler, Asta e nu? casa mea de spate. Vedeți că vă minte? Jucăm pe un Mâine vreau să server, descărc. deci acesta material de calitate. No. Am încercat să facem și aici, cum îi spune, mă? Bă, Clipper în spate ăsta. Să încercăm să facem aici, de exemplu, să vină zombie, scheleți, Spawner. și care stați acolo, dar nu știm sigur dacă se poate spawna în apă. Și noi putem veni pe aici și să batem, să facem experiență. Ce cu bă? Am văzut acolo ceva cu event, dar nu e niciun event acolo. Dacă se face event la spawn să merem. Că pic item-ul pe. Cu flyer-ul ăsta. Mă, că mi-e De foame. acolo mă picăm un spawner de villager. Și blocuri de gold. Și pula mea. Asta e casa lui. Nu îți lua tu gard de la mine, că mă enervezi. Ce ai zis? Vezi că și o marcă. Nu e mai șmecher decât al tău. Eu dă cu flacăre. Vezi că poate dai foc la lemn, ce-ți dau? Nu merge. Vezi? Ce carte. Uite-te. Vezi, aici e o groapă mare. Și A, că în aici, sus? dacă sar aici, îți distrug prostia asta. Știi? Aha. Mă rog. De cât să facem filmul? Nu știu. Vă bat un zombie. Păi am generație. Așa e, mă, vă puteți abona la pagina noastră de Facebook. Tu ai ăsta, mă, cum îi spune? Minecraft Deva. Da. Bă, tu ai, Ce cum îi să am? spunem? Stai că stă pe limba. Viață socială? Nu. Nu, bă, Nici prieteni. nu prieten, mă, ai de la cont de YouTube. Nu. Aha, fain. Deci vă puteți abona și la pagina mea Ai? de YouTube, da, normal. Și oamenii, dar am uitat parola. Ești tare. Îmi fac experiență aici la mod. Dă-i tu, da. Mai am 3 pâini acum. Mă ca pe metin, bă, eu mă cresc. Ce? Eu mă cresc, bă, ca pe metin. Da, bă, cum ai stat atunci, depozit. Aha. Incest. Și ca de omul. Pe caz. Ce faci? Primiți cu colinda. Ieși afară. Din văză, de unde ai pui prăjit? Eu, mă. Dacă aș avea infinit pe arcul ăsta ar fi super șmecher. Păi? Am flacără și putere 2. Șmecher.
Bă, oare la câte am dat drumul la filmare? La și vreo 20 și ceva. Pe la vreo 25, cred. Merem în Nether. Pentru? Să vezi cum schelet aici. Hai bă, Bă, dar nu cu itemele astea, că s-ar putea să mor din prima. fac, teleportează-mă. Teleportează-mă înapoi. Hai. Bă, unde m-a teleportat? Ești Pe prost? slash să poată buzun. Și nu te mișca. A. Îți lângă ăsta. Stai mă, că eu sunt aproape de casă. Îți lângă unul aici. Îți lângă ăla, știi tu. Ah, De area ești aia de spawn. da, mă, tu ești să te văd. Bă, vine înapoi. Uite-mă, mă, pricat. Hai. Bă, eu sunt aici. Ah. Hai să. Da, vreau să văd dacă se mai spune ceva de asta. Vreau să fur. Uite un creeper. Sinușit de Dar ce fain arată textura asta, știi? și eu am textura. Asta. Nu asta, am alta. A, realistică. Modern HD. Mhm. Plictiseală, mă. Mă, și la ora 8:30, wow. Șmecher. Am să vă las serverul în descriere. Am să vă las Skype-ul meu, al prietenul meu, cu care joc Minecraft. Am zis pagina de pe Facebook, mă. Ce da, mă? No, bun. Și pagina oficială, cred, mă mai gândesc. Ce cred? Păi da, ce mă, dau detalii prea multe după aia. Uite o găină, bă. Ce? Uite o găină. Bă, știi cum poți să intre ăștia la tine? Ah, Fii atent, hai încoace. stai un pic. Se urcă pe scara asta de la mob spawner. Da, și prin copaci. Și vreau să urcă la tine. Bă, mă duc, cred că pe la minat. Ok. Vin și eu? Vii la mine acolo jos? Unde ești? Ești laminat? Nu, hai aici la mine. Jos? Bun. Nu, mă, acasă. Timp. Eu deja mi-e foame, mă. Apele. Trebuie să-mi iau de mâncare. Sabia. Unelte am aici. Da, asta. Trebuie să fac un târnăcop de fier. Eu am turnăcut de diamond. Tu. Eu? Trebuie să-mi iau torțele. Hai, eu mă duc să mă ușor. Asta. Nu, gata. Stai, eu trebuie să-mi fac torțe. Stai aici cum arată la Hell Ziggler. Dar ce șos sună, bă, Hell Ziggler, asta, Hell Ziggler.
Hezgler. Hezgler. Bă, ia una. Ia una. Dima. Ce-ai zis? Dar nu pot să-ți o iau, știi, nu? Nu e. Hai și mereu. Mergem la mine mină? Bă, nu vii pe aici. Ce? Hai la mine mină, mă. Eu mă duc la mine și tu te duci la tine sau? Hai să ieși, ce fain am făcut la Hai că mine. vin și la tine. Și La mine sunt așa. multe gropi cu lavă. Aici, băi, mină. Dichepri. Și poți să sapi și tu. Păi eu sap în direcția opusă. Ce mă, ăsta așa urât? Uai. No. La ce nivel suntem? Gata, bă. Suntem la 12. No. Tu pe unde sap? Merg în partea asta eu. Sap aici. Bă, eu nu pot să sparg aici, cred că e... Eu, bă. Ce? M-au băgat aici undeva. Tu în ce parte ai săpat? În partea opusă a ta, uite, e pe aici. Pe unde? Pe aici, mă. Nu, eu merg în partea asta atunci. Mamă, ce ne nervează Pietrișul sau Pietriș. Ai, am găsit redstone file. Băi, plin de Pietriș aici. Eu bă, că am dat de ceva tunel. Am dat de un tunel. Am găsit fier. Vezi că la 43 îl opresc. Mara. Bine. Am găsit redstone. Plin de redstone.